Salut prieteni, bine ați venit la episodul 7 din Mai bine îi dădeam o roșie. Băi, ce să zic, am avut o săptămână chiar foarte bună și nu știu, lucrurile încep să fie mai bune, sunt mai fericit să fiu sincer. Nu mai am perioadele alea de tristețe maximă după ce pierzi banii, nu trebuie să mai sun lume să, bă, hai, dăm și mie, dăm și mie, dăm și mie, să... Băi, asta e cel mai rău, să-mi bag piciorul, e, hai de mine, e cel mai greu e să cer bani cuiva, să... Da, sper să nu mai trebuiască să cer niciodată, frate. E greu, că mai ales când e jucător, foarte greu să-i dai înapoi. Dar toate sunt bune acum. Sperăm că se menține așa. Da, am fost liber toată săptămâna. Nu știu, am mai postat, am mai filmat. Am stat și eu așa, m-am bucurat de viață. Că vezi tu, băi, când n-ai niciodată, stai într-o fugă de asta așa, băi, acum și lucrurile mărunte te fac fericit. Adică, nu știu, frate, eu sunt un om plin de viață, chiar e foarte greu să fiu supărat acum, sincer să fiu. Nici nu vreau să-mi imaginez după ce mă scap de datorii cât de bine o să mă simt. Dar în fine, hai să trecem la oile noastre. Și da, rămăsesem că mi se încheiase cooperarea cu depozitul ăla unde lucram în Olanda și da, în sfârșit mi atinsesem cumva scopul. Puteam lua șomaj și să vin în România. Păi în august 2024, la sfârșitul, 1 septembrie m-am întors acasă, dar pe 23 august mi-am luat ultimul salariu. Bine, penultimul salariu, mai trebuiau să facă lichidarea. Mi-am luat penultimul salariu de la garaj și de la muncă, de la munca mea ca manager și aveam vreo 6.000 de euro. Mă gândeam, băi, ăștia sunt banii mei să iau acasă, să încep o nouă viață în România. De unde? I-am jucat pe toți. Știți cu cât am aterizat în România pe data de 1 septembrie? Deci am aterizat în România cu 8 euro în cont. 8 euro, eram în aeroport pe Henry Coanda acolo, băi, cu 8 euro în buzunar, hai să începem o nouă viață în România. Păi vă dați seama ce am făcut. Primul lucru, am luat trenul ăla de 5 lei, m-am dus în Gara de Nord, după aia de la Gara de Nord m-am dus direct la Amanet, aveam un iPhone 15 Pro să-l bag la Amanet, să am și eu bani să ies și eu, nu mă văzusem cu prietenii mei de atâta timp, să ies la o bere cu ei. Am băgat telefonul, nu știu, în 3000 de lei în Amanet, am cheltuit maxim 1000 de lei cu prietenii la bere și după, da, după i-am pierdut pe toți. În aceeași zi, adică eram pe 2 septembrie, m-am trezit cu o mahmureală și fără niciun ban. Am stat vreo 3 săptămâni la un prieten că așteptam lichidarea din Olanda. 3 săptămâni nici n-am putut să mă duc acasă să-mi văd părinții, n-aveam cum să mă duc fără niciun leu după 4 ani de Olanda. Și, băi, da, pe data de 23 așteptam să-mi intre lichidarea să-mi iau și eu un apartament în chirie, nou, în București. Mă așteptam că mi intră lichidarea vreo 1500 de euro, mă gândeam, hai de capul meu, ce mă fac eu? Dar chestia era că încă așteptam, nu mi se terminase, nu trebuia să mai fac niște acte pentru șomaj și șomajul încă nu-l luasem. Dar mi-a intrat lichidarea, bă, când mi-a intrat lichidarea, bum, 4100 de euro, am rămas șocat. M-am dus, am scos telefonul de la Amane, mi-am luat cazare, bă, mi-am luat cazare chiar super șmechere. Niciodată n-am trăit în cazare așa șmecheră, adică îl luasem lângă pasajul latin, la centru vechi în București, acolo, băi, chiar mi-a plăcut. Mi-a plăcut să stau acolo, nu știu, dacă aș avea 3-400 de mii de euro, acolo mi-aș lua apartament. În fine, și așa mi-a început mie călătoria de încă aproape un an, cam 10 luni am stat în România și bă, n-aveam ce să fac, n-aveam cum să mă angajez să muncesc, eu șomaj luam 500 de euro pe săptămână. În fiecare miercuri mă trezeam dimineața la ora 8, bum, 500 de euro, mamă ce bine era. Dar uite, aveam un an în care bă, puteam să fac ceva, să învăț un skill, m-am dus să mă fac frizer odată, dar m-am dus la un curs și după am primit o ofertă din nou din Olanda, o ofertă de muncă, dar în fine, o să ajung și acolo. Băi, când am ajuns, da, îmi luasem cazarea asta, după aia tot așa continua, frate, nu făceam nimic, bine, mai ieșeam pe acolo, dar tot așa,
ceas, laptop, telefon în amanet, dă-i, scoate-le când ai bani, bagă-le iar. Bine, telefonul ăla în amanet l-am pierdut, iPhone 15 Pro ăla. Dar ceasul și laptopul nu le-am pierdut, că luam mai puțin bani pe ele. Și da, tot așa a fost și tot trist eram și tot, bă, dar să vă spun ceva, frate. Nu știu, tristețea de acasă e mai dulce cumva decât tristețea din afară. Deci eu vă spun, mă, frate, nu știu, am umblat în atâtea țări, am trăit în atâtea țări și m-am dus și în vacanță în alte țări. Nu există loc mai frumos ca România, nu știu, pentru mine ca român, frate. Nu știu, frate, locul, oamenii, tot îmi place mai mult decât oriunde altundeva. Nu știu, eu sper să reușesc, poate la anul să mă întorc înapoi în București, nu știu, vreau în România să mă întorc. Băi, și dacă merg lucrurile cum merg acum, eu cred că am șanse mari să mă întorc înapoi și să locuiesc unde îmi place. E nașpa că n-ai bani în România, aia e nașpa, de-aia fugi peste tot. Fugi pentru bani, frate. Fugi. Eu nu știu, eu lucrez ca ospătar aici, de exemplu, cred că am 8 ture pe lună, că lucrez vinerea și sâmbătă. Și dacă m-aș duce doar acolo, aș câștiga un salariu mult mai mare decât în România. Asta nu înțeleg, frate. Nu înțeleg și prețurile, nu vă spărați, dar uite, când am venit eu din Olanda, prețurile în România sunt la fel ca în Olanda. Poate puțin mai scump în Olanda, dar nu e mare diferență. Acolo ai salariul de 5 ori mai mare. În fine, nu vreau eu să fac reclamă proastă țării noastre frumoase, dar da, trebuie făcut ceva să poți să trăiești, frate, și acolo. Și eu asta încerc, de asta sunt plecat pe acolo și pe acolo și pe acolo, dar bine, nici eu nu mi-am dat repaus, știi? Dacă am jucat toți banii mereu, n-am avut un repaus să mă întorc acasă. Și bă, chiar da, mi-a plăcut la București, dar vezi tu, îmi plăcea că am stat și 10 luni să stai pe 500 de euro pe săptămână să nu faci nimic. Eu m-aș fi angajat, sincer să fiu, dar dacă mă angajam, nu mai primeam șomaj. Și trebuia să aleg, bă, ce să fac, să stau degeaba și să iau 100 de milioane pe lună sau să muncesc și să iau 50, 60, nu știu, că mă gândesc că mă angajam ceva pe engleză, probabil e plătit puțin mai bine, dar nu știu, nu cât vreau eu. N-am alergat atâta, n-am băgat atâția bani de astea ca să mă retrag și să lucrez pe 5.000 de lei pe lună. Nu, asta nu e în capul meu. Nu știu, cred că dacă vreau să duc o viață normală, totuși o puteam duce. Dar băi, nu știu, și acum, și dacă nu mă mai joc, nu știu, frate, eu visez la ceva mai mult de la viața asta. Viața asta e ceva mai mult decât să stai, să lucrezi 40 de ani și să mori după aia. Nu, trebuie să, nu știu, mie îmi place să mă duc pe acolo, să văd. Așa e frumos. Și da, au trecut bine lunile astea până în luna martie, să zic așa, da, nu martie, februarie. Luna februarie 2025, primesc un e-mail că mi-au pus poprire pe șomaj, că vezi tu, luasem telefon la abonament și nu-l plătisem. Și da, mi-au pus poprire vreo 3 luni de zile, nu mai luam 500 de euro pe săptămână, luam 250. Și eu tot aveam datorii, alea, că tot mă jucam, știi, dar bine, erau oarecum, nu știu, în jurul la 5.000 de euro, așa să zic, aveam datorii. Băi, după ce fac, vine Paștele, atunci tot așa, trăiam de chinuit, nu, până în Paște. M-am băgat la cursul ăsta de frizerie, mă bag la cursul ăsta de frizerie, mă duc la prima asta, după am profil pe LinkedIn și îmi trimit unii din Olanda, îmi trimit mesaje acolo că bă, vrem să te angajăm, vrem să fii manager aici la noi. Și eu mă gândesc, bă, iau 250 de euro pe săptămână, nu mai este așa mulți bani, am și atâtea datorii cum le dau eu din banii ăștia. Și aia, am întrerupt cursul de frizerie, nu vă spun cât m-a ajutat cursul ăla de frizerie acum în Norvegia. Ei costă, nu știu, 400 de lei o tunsoare aici. Tunsoare cu tot cu barbă, dar bă, frate, e mult. Bine, eu ca român nu am eu înțelegere cu cineva care mă tunde mai ieftin, dar da, mă gândesc că dacă eram frizer chiar făceam o grămadă de bani aici. În fine, am întrerupt școala de frizerie să mă duc înapoi în Olanda să fiu manager. Am zis că bă, trebuie să fac bani. Mă duc înapoi în Olanda, bine, nu întrerupsesem șomajul încă, nu semnasem nimic să iau job. Mă duc în Olanda mă duc la un prieten, bă, care îl consideram prieten foarte bun, adică nu știu, dar nu mai era cine îl țineam eu minte, prietenul ăsta al meu. Îmi pare rău de el, dar nu știu.
decăzuse rău de tot și îmi punea niște presiuni pe mine ca și cum eu m-aș fi dus acolo să-i mănânc lui banii, știi? Și da, m-am certat cu ăsta, ulterior primisem jobul ăla acolo, dar am zis, bă, că dacă n-am cazare, nu m-am mai dus ca și cum ar veni prin agenție să-mi dea ea cazare, să am un timp de respir, o să-mi găsesc eu ceva. Mă angajam direct ca manager, trebuia să am cazarea mea, ei nu mi ofereau cazare, trebuia să mă descurc cumva. Și am decis să mă întorc înapoi după o săptămână, m-am întors înapoi acasă. M-am întors, am zis, aia e, mă, trăiesc cu 250 de euro pe săptămână. A mai trecut o lună așa și nu poți, frate, nu poți să stai când astea. Stăteam degeaba, mă uitam pe pereți, îmi venea, hai mă să fac rost de bani. Bă, și m-am împrumutat. Iar cred că aveam undeva la 9000 de euro datorie în total, tot ce aveam. Și mă gândeam, bă, frate, 250 de euro pe săptămână cu 9000 de euro datorie e greu. Mai așa, în jurul la Paște în 2025, nu știu, a fost la sfârșitul lui aprilie parcă. Băi, primesc un mesaj de la taxe, de la guvernul olandez, băi frate, uite că trebuie să-ți dăm 2300 de euro înapoi, că ai plătit prea multe taxe. Bă, m-am bucurat, se oprea și poprirea, începeam iară să iau 500 de euro pe săptămână, am zis, bă, hai că îmi mai revin. Și chiar îmi mai revenisem, îmi intraseră banii aia, băi, după în luna iunie 2025, tot așa m-am băgat în găuri, rău de tot. M-am băgat, ajunsesem iar la vreo 10.000 de euro datorie. Și mă gândeam, aia să termină și șomajul, era ultima mea lună de șomaj, trebuie să plec undeva. Și m-am apucat să aplic la joburi, aplicam la joburi și în Norvegia, dar și în Elveția. Și am reușit să prind un job în Elveția, la un hotel care, bine, eu aplicam la joburi care, da, îți oferă și cazare și mâncare și tot, că nu ai cum să te duci fără niciun ban și să stai, nu poți să cerșești pe acolo. Și da, chiar am o filmare cum am ajuns în Elveția cu 10 franci aveam. Bine, îmi plătisem tren sau ce aveam eu de dus să ajung la locul respectiv, dar da, 10 franci am ajuns în Elveția și am stat vreo 2 luni jumate în Elveția, dar o să vă spun povestea asta în episodul următor. Băi, chiar dacă au fost 2 luni jumate, o grămadă de evenimente s-au întâmplat în Elveția aia. Și da, băi, nu știu, per total chiar îmi plăcuse anul ăla în România. Chiar mi-a plăcut să fiu înapoi în România, să vorbesc în limba mea, nu știu, vă spun, și oamenii pe stradă sunt mai de treabă. Uite, aici eu stau cum ar veni în Ferentariu Osloului. Chiar dacă e în centrul orașului, oarecum, e Ferentari, frate, nu mai vikingi nu vezi pe stradă pe aici. Sunt numai de aia, doctor și inginer după în Africa. Vezi, nu că am eu ceva cu ei, dar ești pe stradă, frate, și îți vine să te ții de buzunare, nu știu. Eu în România când eram și mergeam pe stradă și vedeam o tigăiță de aia, de la boschetar după stradă, mă, nu ți-e frică de ei, frate. Nu ai impresia că poate să scoată cuțitul să-l bage în tine. Aici ai când umblu pe stradă, nu zic că peste tot. E frumos Oslo. Dar eu când mă trezesc la 5 dimineața și ies afară să mă duc la metrou unde mă duc eu, nu știu, mă uit peste umăr, frate. Așa am senzația aici. Dar nu vreau să fac reclamă proastă în Norvegia. E ok și în Norvegia. Vreau să filmez afară azi, dar încălzirea asta globală, e o încălzire globală afară de clănțene din gură și n-ai ce să mai faci. Mamă, cum e schimbarea asta de vreme aici. În fine, să vă vorbesc și despre giveaway. Da, am 15 persoane momentan înscrise la giveaway. O să vi le citesc aici și da, demonstrați-mi că mă urmăriți pe YouTube. Vă trec pe lista aici, facem o extragere cum îmi sugerați voi ca să fie cât mai imparțial. Dar când ajung la 500 de subscriber pe YouTube, până atunci nu pot să fac ceva, că așa e giveaway-ul, nu mă lasă echipa de management să-i dau așa aiurea până atunci. Așa că, uite, o să vă citesc cine e înscris până acum. Avem după TikTok pe Gedelin cu username-ul Craze, GMC cu username-ul GMC07, Alin cu username-ul FCSB190, Adelina cu username-ul Adelina C172,
Mihalcea cu username-ul Nicolae Mihalcea, Airsoft Park Argeș cu username-ul Ghost Airsoft 97, Alexandru cu username-ul Alex M13240, Fernando Rafailă cu username-ul Fernando.Rafailă, Marcus Tor cu username-ul Marcus Tor, Denisa Ștefania cu username-ul Denisa Ștefania 0, Gabriel Danks cu username-ul Danks_Gabriel. De pe Facebook avem pe Dan Stana, Boșomoiu Mihai și George Sorin Marin, iar de pe Instagram avem pe Georgiana Bănică, georgiana.bănică_. Așa că, nu știu, eu vreau să fie lista asta mult mai mare și cred că aveți șanse destul de mari. Sau nu știu, spuneți-mi voi, poate să nu dau 1000 de lei la 1, poate să dau câte 200 de lei la 5 sau nu știu, dați-mi și voi sugestii, scrieți-mi și spuneți. Dar da, trebuie să-mi demonstrați că mă urmăriți pe YouTube ca să pot să vă bag în giveaway. Băi, vă urez o duminică frumoasă și cred că mai am vreo 2 episoade și termin cu povestea. După o să ne putem concentra să găsim harta care te ajută să scapi de jocuri de noroc. Și băi, nu știu, vă spun, o să vă povestesc, eu am încercat foarte, foarte multe chestii să mă las și n-am reușit. Acum v-am spus, e recordul meu mondial de zile, dar și băi, nu cred că o să mă mai joc, chiar nu cred că o să mă mai joc vreodată, îmi place să filmez, îmi place să am așa, e ceva ce mă ține ocupat, nu mai vin de la muncă și stau în pat și mă uit pe pereți sau mă chinui de unde să fac rost de datorii. Și e bine, n-a trebuit să mai sun lume, să te împrumuți astea. De luna asta chiar o să rămân și cu niște bani extra după datorii, dar da, mai trebuie să mai ai și ceva extra, mai ieși și tu la o bere, mai te bucuri de viață. Bine băieți și fete, vă pup și vă aștept la episodul următor.